Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Noi despre noi. Dragi telespectatori și prieteni ai emisiunii Noi despre noi, ați observat probabil că de la un timp încoace emisiunile noastre încep cu un editorial pe care noi l-am intitulat Cuvânt înainte. Vreau să vă amintesc că mai ziceam noi, la începuturi, că acest cuvânt înainte nu neapărat ar trebui să fie cu referințe la teme de discuție care urmează să le purtăm cu participanții la emisiune. Dar neapărat, menționam noi, se va referi la frământările oamenilor simple și numai decât vor fi spicuite din peisajul vieții noastre cotidiene. Emisiunile de astăzi, și în special emisiunile toate și în special emisiunea de astăzi, nu vor fi o excepție. Doar că și asta ne-a determinat să venim cu aceste explicații suplimentare de mai sus. Astăzi, cuvântul înainte va fi mai deschis, mai aproape de tema emisiunii propriu-zise. De fapt, sugerat de subiectul discuției de astăzi. Exact așa cum drumurile după prima zăpadă devin mai rele, mai lunecoase, mai complicate și mai periculoase, așa și atitudinea oamenilor unora față de alții devine, în atmosfera de îngheț a economiei banului, tot mai complicată, mai rece și, de asemenea, mai periculoasă. Dacă până mai ieri rămâneam stupefiați de relațiile dintre oamenii lumii capitaliste, astăzi nu ne mai uimesc deloc astfel de relații. Mai mult, le găsim normale și prielnice plaiului nostru mioritic. A devenit firesc faptul să fie considerat de treabă doar nănașul care pune pe masa viitorilor fiind euro și nu lei. E considerat gospodar și cu mătru adevărat doar acel cu mătru care nu doar picură o mână de aghiazmă peste creștetul pruncului, dar care mai întâi de toate strecoară în hăinuța acestuia o bancnotă, iarăși preferabil strict europeană. Se ceartă de la casa părintească frate cu frate. O soră își urăște până la moarte geamăna pentru că nu i-a întors la timp niște bani împrumutați la o nevoie. Părinții sunt luați în derâdere de către proprii copii trecuți prin Italii doar pentru faptul că se mândresc cu grădina frumos îngrijită și alta avere nici nu le trebuie. Soțul cu virtuți bărbătești impecabile pierde irecuperabil terenul dragostei în fața unui amant sfrijit și neputincios, dar cu buzunarul bine umplut cu bani. Banul din simbolul dracului a devenit simbolul fericirii. Cel mai trist este faptul că această alunecare a noastră a tuturor în abisul de gunoi al banului nu numai că nu ne deranjează, dar dimpotrivă ne generează sentimente de mândrie și iluzii false că suntem fericiții lumii. Și dacă povestea cu trotuarul unecos mai poate deveni fericită doar cu o mână de nisip, ori sare presărată la timp și de către cine trebuie, adică de cei responsabili de drumuri, atunci drumul nostru înghețat de puterea banului, tare mi-e teamă că nu mai poate fi întors la normalitate cu niciun fel de soluții. Dragi telespectatori, astăzi discutăm cu invitații din studio. Самир Алиев, директор школы авансата де шофирия. Добрый вечер и спасибо, что нашли время и пришли к нам в студию. Александр Стратан, инструктор школы авансата де шофирия. Бонасяра и добрый вечер. И Василий Ончану, конференциар университал ал катедре де инженерия транспортului ауто и трактуаре а университетии аграрии. Бонасяра и мулцумеск ать гасит тим са венити ла ной. Бене вам гасит. După cum, dragi telespectatori și stimații invitați din studio, v-ați dat seama, vom vorbi despre drumuri după prima zăpadă, care devin imediat după ce ninge, mai rele, mai lunecoase, mai proaste, și despre sfaturile pe care ar trebui să le oferim cetățenilor în cazul în care încă nu și-au dat seama ce înseamnă un drum de iarnă și un drum de vară. Această temă am inițiat-o și mi-am dorit să o discutăm astăzi din simplu motiv că vreo 4 zile pe trafic, în traficul rutier este un coșmar, pur și simplu un coșmar. Oamenii nu au înțeles că este necesar până la urmă să respecte niște reguli pe care ei probabil de unele dintre ele nici nu au auzit sau despre altele poate au auzit, dar se fac a uita și aceste lucruri au generat accidente cumplite care în ultimul timp doar ne înspăimântă la știri și ne arată că oamenii nu sunt responsabili. Vreau, pentru că mi-e interesant părerea domnului Onceanu, cum era până și după, pentru că îmi dau seama că dumneavoastră ați predat mult timp la universitate, ce era pe timpuri? Erau mai responsabili sau acum am devenit? Bine, automobile avem, autoturisme avem mai multe, asta este clar. Dar ce se întâmplă cu responsabilitatea? Păi,
Vreau să zic că responsabilitatea este în lipsă de sus până jos. Adică și la cei care sunt responsabili de întreținerea drumurilor într-o stare decentă de circulație, mai cu seamă pe timp de iarnă, cât și sunt responsabili și cei care se urcă la volan. Și astăzi prin ce s-a complicat situația? Prin faptul că autovehiculele de astăzi dezvoltă o viteză înaltă de deplasare și plus la aceasta numărul de vehicule a crescut simțitor. Deci aceste vehicule nu mai încap pe drumurile publice. Dumneavoastră toți observați, chiar și acum noaptea este imposibil să circul pe strada Șusev, deci doar pe o bandă circul două benzi sunt ocupate de vehiculele în staționare. Deci numărul de vehicule a crescut considerabil. Dar ar trebui să fie în oraș niște reguli, să respectăm, să nu parcăm aiurea și atunci nici riscuri nu vor fi. Dar iarăși zic că sunt cei care ar trebui să amenajeze locurile astea de parcare, dar cu părere de rău, dar totodată numărul de vehicule a crescut atât de mult că practic este problematic de a organiza locurile astea de parcare. Bine, că în alte țări a crescut și la ei, dar nu știu cum se organizează mai bine. Și datorită celor menționate, deci este foarte complicat astăzi de a garanta siguranța de deplasare. Dar, eu aș zice că totuși cei care se urcă la volan, în funcție de experiența care o posedă, dar vreau să vă spun că șoferii nu se nasc, ei devin șoferi pe parcurs. Se zice că doar atunci poate considera persoana care se urcă la volan că se poate considera conducător când a parcurs în jur de 40.000 de kilometri. Uh-huh. Cu părere de rău, la noi astăzi... Mă iertesc că vă întreb aici, domnul Samir Aliev mi-a zis când am trecut școala avansată de șoferie, că 5 ani eu nu am voie să mă... Vă mi-a găvrile o tom, că 5 лет в школе, когда я была у вас, 5 лет ты вообще не думай о тебе, что ты хороший водитель. No. После 5 лет, asta înseamnă că nu sunt 40 de mii, dar undeva mult mai mult, mii deci, de kilometri. Nu, depinde cât parcurgi într-un an de zile. Sunt care parcurg numai 5.000 de kilometri, sunt care parcurg și 100.000 de kilometri pe an. Asta depinde de... Da, depinde și de... De cât stai la volan. Cât de activ ești în mersul la volan? În primul rând, la noi astăzi nici actele legislative, deci codul contravenției administrative, deci nu prevede sancțiunile de rigoare. Eu aș vrea să spun că totuși, chiar dacă regulamentul circulației rutiere din 2013 au fost ultimele modificări în care s-a scris că atunci când pe drum este zăpadă, polei sau ghețuș, autovehicul, dacă nu este dotat cu anvelope de iarnă, este interzisă deplasarea lui. Mm-hmm. Vorbiți despre punctul 124, da? 122, subpunctul 5, punctul E. Mm-hmm. Litera E a regulamentului circulației rutiere care prevede aceste lucruri. Deci autovehicul atunci când este zăpadă, ghețuși sau polei pe drum, dacă nu sunt dotate cu anvelope de iarnă, n-au dreptul pur și simplu să circule, trebuie să oprească. Ieșire din situație, uneva se spune acolo, dacă ai lanțuri antiderapante, le-ai îmbrăcat, le-ai asamblat pe roți și poți să ajungi până la locul de parcare, dar oricum trebuie să schimbi anvelopele de iarnă. Pentru și asta că ar fi trebuit să fie responsabilitatea fiecăruia, ținând cont de ce se întâmplă în cazul în care nu ai aceste cauciucuri. Cu părere de rău, responsabilitatea la noi trebuie impusă prin constrângere. Și vreau să vă zic că cu toată disciplina și progresul care este și în țările europene, disciplina este garantată prin constrângere. La noi, ați auzit vreodată din 4 zile că a fost constrâns cineva și public făcut? Eu la nu noi, am auzit. La noi, vă zic, codul contravenției nu prevede așa sancțiuni, prevede doar să polițistul să-i facă din deget că, băi, tu trebuie să ai roți de iarnă. Da, e trist, pentru că atunci când decedează câte 5 oameni după un accident pentru că el nu a avut cauciucuri de iarnă schimbate, atunci durerea e mult mai mare. Este știut, chiar dacă
drumul este uscat fără zăpadă, dacă temperatura este mai jos de 7 grade Celsius, deja anvelopele de vară se comportă altfel decât cele de iarnă. Deci cele de vară devin rigide, devin casania, lunică casania. Când este frig, mai cu seamă când e mai jos de 0 grade, anvelopele se întăresc și alunică casania. De aceea este categoric deplasarea dacă nu ești cu anvelopele corespunzătoare sezonului de exploatare. Cu părere de rău, nu este constrângerea și ceva aș vrea să menționez. Se practică anvelope care au știfturi, crampoane antiderapante. Uh-huh. Și tot în regulament este menționat că în lipsa zăpezii, gheții sau poleiului este interzisă deplasarea, chiar dacă asta este în luna ianuarie. Da, aici putem să atingem? Ați terminat gândul? Cu toate că ar trebui să știe ăștia participanții de trafic, atunci când nu este zăpadă, roțele cele le scos din uz. Deci crampoanele cele, știfturile cele care sunt în avilă, se uzează, le scos din uz. Și a fost interzicerea introdusă și din faptul că se uzează și drumurile. Deci în Europa, dacă te prind că ești cu anvelopele cu crampoane de astea antiderapante în lipsă zăpezii, ești amendat. Undeva în România sunt 2400 de roni. Uh-huh. Înmulțit la 4 a noștri, iese la câți? Iese la vreo 16.000 de lei de noștri amendă. Deci evident că persoana care nu-i corespunde roțele, uh-huh, nu sunt echipate cu anvelope corespunzătoare, știi că o să fie constrâns. Da, domnul Oceanu, putem aici vorbi și despre sărăcia moldovenilor și că aceste cauciucuri costă mult și nu reușesc unii din motiv că nu sunt bani și e sărăcie cumplită, deci, în țară. Deci unica ieșire din situație este abținerea de la deplasare. Pentru că deci și-a lăsat mașina, nu are bani și-a lăsat mașina acasă. Viața este mai scumpă decât anvelopele. Viața e mai scumpă ca anvelopele. Dar vreau să vă zic că în 4 zile nu s-a văzut că lumea și-a lăsat mașinile. Vreo 2-3 ani în urmă, la început de iarnă, erau cu mult mai multe, undeva de 3 ori mai multe autoturisme în trafic. Dar astăzi e foarte multă lume. Și este, nu s-a curățat deja, cred că drumurile s-au curățat, dar este greu de circulat. Și plus la asta lipsa de experiență și toate în ansamblu fac ca să producă accidentele. Sunt colegii, o să spună, deci sunt, de fapt, în multe țări, da, sunt cursuri de astea de pregătire în condiții dificile de circulație. Exact. Este în Finlanda, sunt în țările Scandinaviei, practic au așa pregătire. Și la noi toți sunt cursuri, dar iarăși trebuie bani ca să te pregătești de a conduce vehiculul în așa condiții. Da, eu nu cred că aici valorează suma pe care trebuie să, decât viața omului e mult mai scumpă. Viața decât e mult mai noi scumpă. Noi avem doar o singură școală, din câte îmi dau eu seama, de așa gen. Da, e o singură școală. Unica ieșire din situație trebuie să se abțină cei care nu au experiență, pentru că complică situația pentru ei și pentru ceilalți. În ziua de astăzi, când este atât de intensificat, atât de intensivă este circulația, sunt foarte multe vehicule. Domnul Stratan, pentru că oricum există o serie de reguli legate de condusul în siguranță și în alte anotimpuri, da? Și vara, pe care noi nu le respectăm. Este vorba de respectarea limitei de viteză, semnalizarea corespunzătoare, evitarea schimbărilor bruște de direcție și de viteză și folosirea corectă a benzilor pe autostradă, asta eu zic așa ca să... Dar cu atât mai mult pe timp de iarnă trebuie să cunoască oamenii niște reguli bine stabilite. Вы будете говорить на русском, да? Как объяснить и что у вас вот происходит в ваших школах? Хорошо, что мы это говорим, что это очень важно, чтобы люди проходили еще специальную школу, потому что не все могут вести волану с Алтином Мэна, это 100%, это я вам говорю тоже как водитель. Но объясните, с чем вы сталкиваетесь и что не знают люди, что нужно делать, когда начинается зима у нас? Настоящая зима. Первое, что нужно делать, это, конечно, нужно менять свой образ мышления. Потому что у нас зима такая, к сожалению, к счастью, да, то есть зимы у нас практически нет. И когда выпадает снег, это прямо стихийное бедствие. То есть народ к этому почему-то не готов. Каждый год у нас зима приходит неожиданно. Ну ладно, мы сейчас не об этом. Вопрос в том, что по большей части водители привыкают ехать по сухому асфальту, да, который позволяет ехать более резко, более быстро, да, более агрессивно, скажем так. Да. Mm-hmm. Когда дорога становится более скользкой, эти привычки они очень сильно ухудшают, скажем так, безопасность. Да, потому что скользкая дорога она абсолютно не любит каких-то резких, скажем так, движений. Да. У нас принято
когда происходят какие-то ситуации, да, сразу обвинить в том, что была скользкая дорога. Но если мы возьмем немножко, скажем так, из области высшего водительского мастерства туда, да, то, в принципе, там нет такого понятия, как скользко. Есть понятие «быстро». Да, то есть можно ехать по льду, но делать это аккуратно, медленно, спокойно. Да? Потому что даже на большой скорости машина будет скользить и на асфальте. То есть, чтобы мы понимали, да, о чем мы говорим. И здесь не столько... То есть наши любители шумахерства должны успокоиться? Ну, любители, они должны всегда успокоиться, потому что они на то и любители, чтобы ездить спокойно. Понимаете, да, о чем я говорю, да? А само мнение, конечно, наших водителей, оно на грани, или за гранью, скажем так, даже лучше, да, за гранью. Значит, что касается именно зимнего вождения, здесь в первую очередь именно нужно поменять вот эти свои летние привычки. Вот это первое, да, вот Самир сейчас более подробно скажет про... Именно про летние привычки или зимние привычки? Про зимние, про зимние привычки. Какие зимние привычки нужно прививать нашим водителям? Более подробно не знаю, это будет долго, наверное. Не, ну так, чтобы понятно было всем телезрителям и тем, которые... Сейчас коллега Александр все правильно объяснил. Главное здесь голову свою поменять немножко. Потому что вот этот переходный период из осени в зиму, да, вот из холода, из тепла в холод, он не терпит вот такого прямолинейного движения, как вы ездили летом на море, на пляж и тому подобное, да. То есть зима, она вводит свои какие-то коррективы, и этому надо смотреть. Пик аварий по статистике приходится вот именно на этот переходный период из осени в зиму. Первые 2-3 недели, пока они понимают, что уже ну, 2-3 недели, ужас, может быть, да, даже и потом оставляют машину. Да. Пока они разобьют все свои бампера, но что интересно, аварии не фатальные такие, сильные. Не, ну первые 4 дня это было ужасно, какие аварии у нас происходили. Ну аварии тогда снега еще не было. Нет, как а раз. А это такие аварии, бампер разбитый, фары разбиты, все. И вот они, когда будут разбираться со страховкой, чинить бампера, фары свои покупать, немножко пыл упадет, и с середины зимы как бы идет такая более спокойная. А переход вот из зимы в весну всегда менее аварийный, потому что люди у нас инерционные. Знаете, как у нас глубокой осенью в босоножках могут ходить, потому что это, да, а до мая могут в сапогах зимних ходить, потому что пока перестроишься. Так и водители, да. И когда выходят из зимы в весну, то спокойные и таких аварий нету. Но потом тут же включается летний режим включается, и потом все понеслось, все за по новой. Понятно. Но то, что говорил господин Ончану о том, что все-таки эти амензели... Да. Санкции должны быть более весомыми. Чувствительными. Это есть у нас? Ну, наверное, да. А просто какой способ бороться с этим уже непонятно. Уже, ну что делать, штрафуешь, подняли же недавно штрафы. Были, подняли, но да. Все равно. Все равно, видно, мало, значит, надо еще поднять, не знаю, как это сделать. Как людей успокоить на дорогах. Понятно, давайте поэтапно. Вот меняем летнюю резину, да? Да. Есть летняя резина качественная у нас в Молдавии, некачественная и очень качественная. Есть такие ситуации, когда человек покупает, и она некачественная? Несколько моментов. Есть, я не буду называть фирмы, но просто возьмите по ценам. Дорогая резина, это качественная, как всегда, обычно, да? То есть идем на дороговизну? Ну, надо выбрать что-то среднее, конечно. Есть какие-то вообще, которые, не знаю... Не может такая резина вообще стоить. Какие-то там фирмы непонятные, кому не лень. Кому не лень, что, поэтому, да. Потому что производство... Все-таки покрышек... большие компании нужно поименно, по бренду искать, ну, да? Конечно, да. Как и одежду, да, мы одеваемся. Пойдем на базар что-то купим за 15 лей какую-то кофточку, которая разлезется через 2-3 дня. То же самое резина. А покрышки это очень большая индустрия, это огромные институты работают, проверяют, тестируют. Постоянно обновляются, что-то новое придумывают. Это не просто такое красивое колесико, которое крутится. Это намного зависит. А вот я, ну, конечно, я женщина, и мне начинают говорить очень красиво, да, мужчинам по-другому. Но шипы, наличие шипов, или резина толще, уже, или вот это, что означает зима? Ну, это уже такие, знаете, более технические такие, углубляться будем. Шипы, они...
работает только когда чистый лед, голый лед. Понятно. То есть, если снег, он не работает, а если асфальт, почищена дорога, то он только хуже становится, машина скользит больше на этом шипу, и очень сильно портится асфальт. Вся Европа запрещена... То, что говорил Дон Нончано. Да, использована шипы, только в скандинавских странах разрешено, потому что они там снег не убирают. Они его просто выглаживают, получается такой снежок, вот они по нему ездят. Понятно. Во всех странах требуется наличие цепей, и то они должны быть в багажнике, они легко съемные, и легко одеваются, легко снимаются. То есть, если ты видишь гололед и снег, остановился, быстренько одел цепи и поехал. Понятно. Вот в Румынию въезжаешь, вот зимой сейчас, они требуют наличия цепей. Есть такие цепи специальные. Дальше. Машину готовить к зиме. Это что нужно? Идти в автосервис и проверять масло, проверять, если тормозная система работает, все это. Если передний сход, развал передних колес, задних или 4 на 4 машина. Я понимаю, да. Вы подготовились. Да, я подготовилась. Подготовилась, но я чувствую чисто своей женской логикой. Ну, извините меня, давайте мужской логикой поговорим. Зиме это надо делать, а летом это не надо ничего делать. Да? Ни масло менять не надо, ни тормозную систему проверять не надо, и ничего не надо делать. Да? Летом нормально. Нет, почему? Надо же, конечно. Нет, почему? Ну, вот вопрос встает, нужно на зиму? Надо, конечно, но более, может быть, внимательно смотреть, к этому относиться. А так, конечно, нужно и масло проверять, и тормозную систему. Это в любую погоду? Конечно, в любую погоду. Но перед зимой, вот есть какие-то вот такие технические, которые моей женской логикой? Нужно обязательно проверить машину. Первым делом поставить зимнюю резину. Это я поняла. А другие, технические, внутри? Ничего, машина едет? Ну, может быть, другой сорт масла сделать. Потому что зимой холодная погода, и масло надо желательно поменять немножко марку масла. Да? Аккумулятор, чтобы был заряженный, потому что в мороз они разряжаются быстрее. Да. У меня это случилось. Особенно дизельные двигатели, они требуют мощные аккумуляторы. Незамерзающую жидкость заливать в опрыскиватели, да, потому что у нас... Здесь про незамерзающую жидкость я хочу сказать, что есть контрафакути солуции, где шикари дупачи, дупачили торни, писти он апти, где минус зе чеченс, призе че ингяцы, стыдучи дупасташи двери фитшит с кем тот система, а сам патито. В рог фумос атенция дженции экономич, ну кер вабати джок дефинитив диной, ши май пропонетине солуции пентру парбризи де буна калитати, унде скрие минус 20, да я ингяцы ла плюс 1. Asta așa, ca să fac... Domnul Onceanu, eu am dreptate aici, domn Saliev, izvinte. Perfect, aveți dreptate. Despre eu am cumpărat din Germania, anul ăsta am avut ocazia în noiembrie să fiu în Germania și am cumpărat la minus 60. Deci eu împart de 5 litri, cât fac la 20, deci proporția 1 la 3 și normal, aici am cumpărat de minus 30 și am înghețat la minus 10. Asta vreau și eu să zic că am pățit asta exact este. Așa. Deci totuși trebuie să procure lichidele astea la magazinele care au oricare, deci rating, nu la cei care se vând în stradă. În stradă totul e contrafăcut, dar mai mult găsești în stradă și ieftin, foarte ieftin, dar îți faci probleme mai multe decât aveai. Și încă o recomandare către telespectatori, dacă ați procurat-o, să păstrați bună, că după asta să poți să-ți demonstrezi. Ca să poți, da, demonstrezi, că ți-a înghețat sau nu ți-a înghețat. Eu am cheltuit o grămadă, de bani ca să-mi refac și să-mi pun la loc. Da, și... Asta este. Dar, da, vreau, dragi telespectatori, să facem acum o pauză ca să revenim și la alte sfaturi și să vă prezint un reportaj pregătit de noi astăzi, unde am vorbit despre drumurile alunecoase, despre gheața cât grosimea, nu știu cărui obiect acum nu-mi vine. Vă rog frumos, regia, dați reportajul pe post. A venit iarna cu adevărat și odată cu ea și problemele cetățenilor. Tot orașul s-a transformat într-un grandios patinoar. Nu mai vorbim de trotuare, unde la fiecare 10 minute cade un pieton. În doar 4 zile, 265 de persoane au ajuns la spital cu traumatisme. La această temă dureroasă, promitem că vom realiza o emisiune separat. La capitolul carosabil e aceeași situație. Doar drumurile principale au fost presărate cu antiderapant. Între cartiere și în curțile blocurilor, oamenii pot ajunge cu greu cu mașina personală, pentru că
Stratul de gheață pe drum este mai gros decât pe trotuar. Ne întrebăm ce trebuie să se întâmple, mulți stimați funcționari publici, ca să avem drumuri curățate și iarna să nu o așteptăm ca pe un coșmar. Analizând cifrele la capitolul accidente, putem spune cu certitudine că responsabilitatea șoferilor lasă mult de dorit. Anul acesta, pentru că timpul călduros a ținut până la Revelion, proprietarii de autoturisme nu și-au schimbat cauciucurile la timpul cuvenit. Șoferii întrebați de echipa noastră de filmare au menționat că schimbarea anvelopelor este necesară a fi făcută la timp, însă cu siguranță și astăzi unele mașini nu sunt echipate corespunzător. V-ați schimbat cauciucurile pentru iarnă? Bineînțeles că da. A? Ce echipament aveți în mașină pentru așa timp? N-am nicio echipament, nimic. V-ați schimbat cauciucurile? Adică... Ce reguli trebuie să țină șoferii pe timp de ghețuș? În primul rând, să fie cauciucurile schimbate, în radulea rând, să aibă o lopată, un hârles cu el, un sac cu nisip. Tare ar fi bine să-i urcăm într-un avion pe cei de la Direcția Transport ai municipiului Chișinău și să le arătăm pe banii noștri ai chișinăuienilor cum sunt drumurile iarna la Minsk, Moscova sau Paris, Berlin. Aceasta va fi o investiție reușită în sănătatea și siguranța locuitorilor capitalei. E periculos să mergeți pe așa timp? Drumurile cum sunt? Drumurile? Pini buni, pini rele. Unii verifică înainte de a intra în iarnă, verifică mașinile dacă tot e în regulă pe partea la caroserie. Alții, iarăși când strică mașina, atunci intră în serviciu. Care sunt cele mai mari probleme care se adresează șoferii pe timp de iarnă la un serviciu auto? Pe timp de iarnă mulți adresează accidente. Mai mult cu accidente rutiere, pe partea la caroserie reruți, nu cam prea. Dragi locuitori ai municipiului Chișinău, aveți mare grijă atunci când vă deplasați pe drumurile din capitală, deoarece cei de la Direcția Transport nu reușesc sărmanii să-și îndeplinească cu desăvârșire obligațiunile pe care le impune funcția deținută. Cam așa, stimați telespectatori, și vă reamintesc că în studioul la noi sunt invitații Samir Aliev, director Școala Avansată de Șoferie, Alexandru Stratan, instructor Școala Avansată de Șoferie și Vasile Onceanu, conferențiar universitar al Catedrei de Inginerie a Transportului Auto și Tractoare a Universității Agrare. Domnul Onceanu, străzi groaznice, da? Unde nici când nu poți parca, stau mormanele astea de zăpadă și nu aluneci și poți... Oamenii, am înțeles că facem o emisiune separată ca să vedem de ce trotuarele sunt așa. Și mă interesează încă pe acest timp și pe aceste străzi necurățate total, indicatoarele rutiere sunt un impediment, unele din ele, pentru trafic? Păi, indicatoarele trebuie să fie plasate în modul corespunzător, să nu încurce la circulație. Sau lipsa lor. Lipsa lor. Deci, informația evident că trebuie să fie corespunzătoare și la timp. Și pe timp de iarnă sunt indicatoare care spre exemplu, este drum alunecos, el trebuie să fie plasat acest indicator în perioada când sunt fluctuațiile de temperaturi. Uh-huh. Adică și plasat înaintea viaducului, înaintea podului, când are loc ziua este plus, seara este deci minus, pe pod, deoarece el este mai scurt, suprafața, el se formează poleiul. Da. Deci aceste indicatoare cu desăvârșire lipsesc. E spus iarna pe un drum oricare. E clar că el este dintr-un capăt în altul, este alunecos. Deci asta este aplicația lor. Cu părere de rău, cei care sunt responsabili de semnalizarea traficului, aș vrea să menționez din Chișinău aici, habar nu au cum se instalează aceste indicatoare. Și totul este semnalizat într-așa mod, contrar deci, regulilor, contrar necesității. Dacă facem o revizie așa și mergem cu căimile de luat vedere prin Chișinău, vedeți câte indicatoare sunt puse, o să vorbesc vulgar, de aiurea și câte nu ajung unde trebuie să fie. Dar există vreo organizație care verifică? Păi numai ce ați menționat, Direcția Transport. Ei și verifică? Ei sunt și responsabili de verificarea? Ei trebuie să verifice situația și trebuie să semnalizeze traficul. În Chișinău, în municipiul Chișinău, ei sunt responsabili. Pe drumurile dintre localități, deci infrastructura drumurilor, este Direcția de Infrastructura Drumurilor, care sunt responsabili de semnalizare. Dar aici, în Chișinău, este bineînțeles că Direcția Transport și Comunicația Municipiului Chișinău, a primăriei Municipiului Chișinău, da. cu,
cu părere de rău, nu știu de ce, dar totul se face deci, altfel decât trebuie să fie. Parcă este drumurile noastre, parcă sunt niște poligoane de încercări, de demonstrare. Da, dar atunci mi-e pare întrebarea, dar pentru ce eu la revizie plătesc 1000, cât am plătit anul ăsta pentru mașină? 1900, 1200? Foarte, foarte scump costă, deci pentru folosirea drumului, foarte scumpă. Plătim pentru ca să fie plătit, dar noi, plus la pierderile astea de bani, mai reparăm zilnic suspensii, partea rulantă, Doamne ferește să dai cu cauciucul într-o groapă cu margini, că trebuie să-l schimbi. Și un cauciuc, după cum s-a menționat, sunt foarte scumpi. Deci asta este. Probabil că, totuși, participanții la trafic ar trebui să se solidarizeze și să ceară. Noi nu cerem. Noi suntem fiecare în parte cu problemele noastre. Deci am deteriorat vehicul, deducem și reparăm și cu asta ne... Ar trebui sindicatul automobiliștilor să existe. Există așa ceva? Păi... Există și ei ce fac. Înainte știu că sărbătorea foarte frumos și foarte bine ziua automobilistului pe timpul sovietic. Deci este așa, Uniunea Conducătorilor Auto este așa. Ce fac dar ei? Și-a pierdut deja semnificația această instituție, chiar dacă ea este, are legături internaționale. Ei sunt membri asociației transportatorilor. Așa numai banii, cred că ei împart. Păi, nu știu, fac ei ce fac, dar... Dar vă spun că astăzi sunt dispersați, pentru că ca atare este asociația patronală a conducătorilor auto, dar a școlilor de pregătire a conducătorilor. Dar care... La tema școlilor simple de pregătire, eu vă promit că vă invit și organizăm o emisiune separată cu invitarea unora dintre ei și aici eu am o mare așa, reținere față de calitatea deci, acestor școli și numărul enorm și corupția acolo. Asta o lăsăm. Vorbim mai departe despre iarnă. Da, iarna. Despre sfaturi pe timp de iarnă. Asta este. Deci experiența trebuie să fie, trebuie să se abțină foarte mult, trebuie să se abțină când e ghețuș. Eu vreau 40 minute să discut numai despre școlile auto la noi. Domnul Ostrătan, vă rog frumos, cum considerați nisipul acesta care trebuia să fie plasat înainte de a se porni zăpada? El este obligatoriu pe străzile noastre, pe pante abrupte și asta ar ajuta ca oamenii să nu derapeze sau totuși învățarea cum să conduci pe ea pe timp de iarnă le ajută în situații când lipsește nisipul. Ну, это разные как бы моменты. Потому что песок, ну, он ставится там на каких-то дорогах, где реально там какой-то подъём, скользко, то есть в таких случаях, да? Его же не ставят везде вдоль дороги, да? Поэтому песок он должен быть. Тем более, что он даже может быть не столько для легковых автомобилей, сколько для грузовых автомобилей. Да, потому что большие машины тяжело поднимаются, там надо это сам. То есть это, скажем так, задача, уже есть специальные службы, которые должны этим обеспечить. Да? А то, что мы говорим о подготовке водителей, так ну, тут уже немножко другая задача. Да? То есть тут уже каждый водитель сам должен думать о своих, скажем так, навыках. Потому что, опять же, вот вы сейчас затронули тему школы, но... У нас чересчур много требует от автошкол, на самом деле. Чересчур много требует. Они в каком-то плане выполняют свои задачи. То есть они дают какое-то начальное образование в плане управления автомобилем. Да? И у нас почему-то думают, что человек, который получил права, он уже водитель. Нет, он только получил право на то, чтобы стать водителем, на самом деле. И учиться он должен не тогда, когда он, до того, как он получил права. После того, как он получил права, он должен потом всю жизнь уже учиться вот этому вождению. Потому что вождение – это такой навык, который требует постоянного совершенства и поддержания. Поэтому у нас проблема именно в том, что нет, скажем так, дополнительного образования, системы дополнительного образования в плане вождения, да, то есть повышения водительского мастерства. Как вот вы говорили, да, что вот есть, опять же, на Западе, то есть, в принципе, на Западе во всех странах европейских давно есть такие школы, которые, они... Где-то в каких-то странах они обязательны, в каких-то странах они не обязательны, да, где люди могут идти и уже пополнять свои навыки вождения. Да, потому что у нас, в принципе, все, ну, если мы возьмем, у нас 90% водителей на дороге это самоучки, которые получили права, да, то есть получили какие-то начальные навыки и потом учатся сами. Кто-то, и тут уже, знаете, вопрос в чем, что кто-то лучше учится, кто-то хуже, кто-то имеет более достоверную информацию, кто-то не очень, да.
Но все считают себя хорошими водителями, пока не случается какая-то ситуация. Да, домнул Чану, вреau să zic ceva. Ca atare, conducătorii trebuie să învețe pe greșelile altora, ca și geniștii. Ca și geniștii. Geniștii, dacă s-ar învăța pe greșelile lor, toți ar exploda. Așa și șoferii. Șoferii nu trebuie să se învețe, deci, prin principiul de pipăit. El trebuie să știe, să cunoască, să aibă de unde citi, să studieze pe greșelile altora să se învețe. Dar referitor la nisip, deci, deja în toate țările, nisipul nu este folosit ca material antiderapant. El poluează într-atâta mediu. Uitați-vă ce are loc în Chișinău după ce stopește zăpada. În ce culoare gri are Chișinăul după ce stopește zăpada. Sunt de mult deja mai eficiente materiale antiderapante și spuneau că o să cumpere ei, dar nu știu de ce nu cumpără. Nu au bani, noi puțin bani plătim pentru asta, da, folosirea drumurilor, puțin, și nu cumpără. Dar asta, și nisipul nu garantează, deci, totuși, aderența aceea dintre pneuri și cale, ca și materialul cel care este. Și mergând prin Europa, eu n-am văzut niciodată să fie ghețuși pe carosabil. Pentru că el este prelucrat înainte de a cădea zăpada. Înainte de a cădea. La noi, deci noi încep cu surpriza, să-mi proaște nisipul după ce s-a făcut stratul de zăpadă. Da. Deci totul se face la noi invers de cum trebuie să fie. Cu părere de rău, nu știu când noi o să schimbăm mentalitatea și atitudinea de tot ce... Deci fiecare acolo unde se găsește, el trebuie să aibă atitudine corespunzătoare și să lucreze pe respectiv. Situația e foarte dificilă la noi. Nu știu. Da, dar trebuie să vorbim despre acest lucru. Trebuie să atenționăm. Eu vreau să văd Ministerul Afacerilor Interne o campanie înainte de anul nou, de a cădea zăpada, de preîntâmpinare, de, nu știu, la televiziuni să fie. Ce vreau să vă spun? Deci în 2010 au fost făcute modificări la regulamentul circulației rutiere în privința roților de iarnă. Și era scris în regulament. De la 1 decembrie și până la 1 martie roțile trebuie să fie de iarnă. Deci s-a constatat faptul că la noi, deci clima de așa natură, fluctuațiile de temperaturi, deci și precipitații sunt, pot să fie zăpadă chiar și în noiembrie, la început de noiembrie, și pot să fie până în aprilie. Păi trebuie așa că niște corectări, în 2013, s-au făcut modificări, deja nu mai este scris perioada de la până la, dar în cazul în care pe drum este zăpadă, ghețuși sau polei, roțile trebuie să corespundă. Așa că șoferii, luând în calcul fluctuația aceasta de temperaturi, trebuie să schimbe, încă prin noiembrie trebuie să schimbe anvelopele. Cu părere de rău, foarte mulți așteaptă până cade zăpada. Și când cade zăpada, el e în drumul undeva și el nu are dreptul să meargă. Așa e scris în regulament. Dacă a căzut zăpada și roțile nu sunt corespunzătoare anvelopele roților, el trebuie să oprească orice deplasare. Dați seama, nu se respectă, dar da. Să se respecte trebuie să fie constrângeri. Vă spun încă o dată, codul contravențional încă nu prevede așa sancțiune referitor la faptul că roțele nu sunt echipate cu anvelope corespunzătoare. Nu e așa ceva. Dau din deget, polițiști. Vă înțeleg. Vreau, domnul господин Алиев, хочу к вам перейти опять на советы. Давайте по пунктам там так объяснить людям, которые не в зимний период, когда очень скользко. Вы говорили, что нужно менять менталитет, что нужно менять колеса. Но и Афлендуниан трафик, и когда мы уже едем, что нужно, какие правила нужно знать 100%? Очень близкая дистанция к машине – это нехорошо. И вот вы мне объясните. Все в два раза надо уменьшать. Скорость уменьшать. Скорость. Дистанцию увеличивать. Свой пыл. Дистанция какая, чтобы было понятно, 10 метров, 5 метров от машины к машине или вообще давайте от машины к машине? Прямо, не, ну это я хочу как в школе. В нашу стезию тогда говорите, это долго объяснять, это есть целая методика дистанции. Никакие метры, никакие, чтобы было безопасно, давайте так скажем. Ну молдаван, мы поймем по-другому, мы в нашем менталитете, чтобы было безопасно. Я же не буду сейчас объяснять хорошо. Вам принцип трех секунд. Когда мы начинаем маневр, ехать, да, вот это нужно опять что-то знать? Ну вот, говорил уже Александр, во-первых, машина не любит резких движений, даже летом тоже, зимой особенно.
Резкий разгон, резкое торможение, резкое маневрирование, вот это вот не любит. Потому что скользко, она теряет управление. Справиться дальше, это уже большой вопрос, сможет ли человек или нет. Если человек видит, водитель видит какой-то поверниш, идеал, не нужно, или не, спуск. Вали, спуск, это категорически не нужно туда, если у тебя... Ну, почему, если дорога туда ведет, что же делать там? Не, ну если надо, колеса да, не... Ну, не знаю, надо быть осторожным, смотреть, что у вас под колесами находится сейчас. Слава богу, снег белый, но бывают такие варианты, что, как называют, черный лед, да, вот зимой. Вроде холодно, едешь по асфальту, сухой, а оказывается лед. Тоже надо прогнозы погоды. Есть черные люди. Вы знаете, столько мелочей, столько... Ну вот несколько хотя бы мелочей, советы, детали. И еще что нужно знать? Смотри, в зеркало смотреть. Знаете, как говорят, зачем мне зеркало заднего вида смотреть, если я вперед еду. Надо туда тоже смотреть, потому что вы затормозили, а задний человек может не затормозить. То есть ваше будет разбить. Конечно, это наша прекрасная логика, что я не виноват, но чинить-то машину вам тоже придется. Угу. Бегать по сервисам и все такое. Быть внимательным. Сейчас очень много машин оснащено кондиционерами. Угу. То есть если холодно, то, к чему я говорю, стекла запотевают. И у нас почему-то многие говорят, думают, что если кондиционер, только летом. Ничего не подобного. И зимой он тоже прекрасно работает. Кондиционер очень хорошо высушивает воздух. А что такое запотевшие стекла? Это влага собирается. Да? То есть сколько раз смотришь, видишь, едешь, вот он как в танке себе вот протер эту дырочку, да, и все, он больше ничего не видит. И вот смотрит, как он может что-то сделать, правильно? Включите кондиционер на обдув, и тут же все высушится, и прекрасно будет все видно. Угу. Ну и еще? Говорили о омывающей жидкости, да, вот это сзади, спереди. Нужно иметь, помимо того, что мы меняем колеса, что еще нужно иметь в машине, чтобы... Ну, вы знаете, там много чего говорят, но я думаю, например, в городе, при езде по городу, может быть, там лопату, теплую куртку, кофе и мешок песка, думаю, не надо. Но когда вы едете куда-то за город, да, если вам нужно в район куда-то съездить, вот это, может быть, и не мешало бы. Во-первых, не мешало бы посмотреть прогноз погоды. Да, что делается с дорогами? Сейчас у нас есть много приложений, мест, где можно посмотреть, что делается с трафиком, чистится, не чистится. Тот же самый интернет, везде это говорится, кто-то ездил. Ну, лопатку иметь, да, это на самый крайний случай. Песок какой-то, да, и теплую одежду, там перчатки. Я уже не говорю, что знак аварийной там остановки. Вот, это тоже не имеет. Светоотражающий. И стараться, чтобы бак был полным все время. Да, и топливо, чтобы хватало запасов. Потому что всякое может случиться. То есть, если вы поедете, и вас в дороге застанет какой-то снегопад, то это будет тоже проблема. Это, кстати, у нас сама страна-то небольшая, но были случаи, когда вот люди попадали именно вот в разгар и просто с детьми останавливались, помню, там целые автобусы. Не могли тронуться где-то в поле там стояли. Понятно. Бензин заканчивался, печка не работает, все там замерзают. И, господин Стратан, скажите, пожалуйста, вот эта школа, именно ваша, где вы инструктор, в зимний период особенно любят все, кто посещает школу, чтобы приходить на эти ваши курсы. Да. Да. Вот в этом обязательно и нужно вот в зимний период пройти. Ну, подождите, такой... что значит обязательно? У нас не обязательные программы. То есть человек приходит, то есть у нас много достаточно людей, которым это нравится, которые хотят повышать как-то свои навыки. У нас есть специальные программы зимние, да, вот сейчас как раз такой период. То есть наша задача на самом деле не столько, может быть, даже научить, сколько дать людям возможность попробовать вот эти вот нестандартные ситуации, связанные именно со скольжением, да, то есть с экстренным торможением на зимней дороге, да. То есть обеспечить... скажем так, безопасные условия для того, чтобы это все попробовать, да, то есть чтобы это все почувствовать, потому что очень большая проблема в том, что водители очень часто не готовы к скольжению, к тому, что машина начинает скользить. И они не знают, что делать. Они теряются, они просто теряются. Да. А что такое растерянный человек? Это потеря времени. А когда мы говорим о вождении, там очень важно время, потому что там счет идет на секунды. И человек пока растерялся, в принципе, уже и авария произошла. Поэтому, в принципе, наша задача сейчас, вот, допустим, у нас зимние программы, дать именно водителям почувствовать это все. Почувствовать, сразу пыл у всех падает, да, потому что они понимают, что
управлять автомобилем на скользкой дороге – это очень сложно на самом деле. Да? Часто задают вопрос, да, с какой скоростью мы будем ездить? Да ездите с какой хотите, но почему-то как-то очень быстро никто не хочет ехать. Понятно. Потому что все это сложно. Да, да. Да. Deci, trebuie să constatăm că este foarte important ca să respectăm niște reguli și în decursul tuturor anotimpurilor, dar mai mult pe timp de iarnă. Eu vă mulțumesc tare, tare mult pentru prezența în studio. Iarăși regiem zice că am depășit timpul, pentru că discuția a fost destul de interesantă. Sper și utilă pentru telespectatorii noștri. Și dorința mea este totuși să avem drumuri bune și curate. Eu vă mulțumesc pentru prezență, la revedere, vă aștept marți și vineri la 19:00 să discutăm noi despre noi.